astăzi suntem din partea companiei Surprize de Vină. Avem aici un tort și o floare și o felicitare, dar mai întâi de toate vreau să vă întrebăm cum credeți, la cine e surpriza? Din partea la fata. Corect. Și fata are un mesaj către dumneavoastră care sună astfel. Ziua de 8 martie îmi oferă prilejul potrivit pentru a-ți spune cât de mult însemni tu pentru mine. Vreau să-ți mulțumesc pentru tot ceea ce am învățat de la tine, cum să dăruiesc necondiționat, cum să am încredere în mine. Tu ai fost cea care m-a iubit fără a cere nimic în schimb. Tu ești cea care mi-a oferit sprijin și încurajări când aveam nevoie. Tu ai fost alături mereu de mine, când viața părea împotriva mea. Te iubesc, mănica mea. Cu drag, fiica Natalia. Nu plângeți. Sănătoasă, să vii acasă, să lucreze și să vii acasă. Bună ziua, noi suntem din partea companiei Surprize de Vis și avem o mică surpriză pentru dumneavoastră, țineți în jur. Avem și o felicitare, dar mai întâi de toate vrem să întrebăm cum credeți, de la ce este? Dar nu știu ca. Haideți să vedem împreună. Te port oriunde în gândurile mele și te simt chiar dacă ești departe de mine. De 8 martie îți urez o primăvară frumoasă, cu soare, fericire și toată dragostea, prinsă într-un frumos buchet de dulcei, ce vestesc venirea unei noi primăveri. Cu drag, mama. Nu m-am așteptat. Nu m-ați așteptat, da? Mulțumesc frumos, mamă. Nu m-am așteptat la așa ceva. Bună ziua, noi suntem din partea companiei Surprize de Vis. Și avem aici așa un tort pentru dumneavoastră. Mulțumim. O orhidee. Ocazia zilei de 8 martie. Nu prângeți. Și avem și o felicitare, dar mai întâi de toate vrem să vă întrebăm cum credeți, în partea cui este. Corect. Dați-vă și un mesaj de partea ei, care sună așa. Cu prilejul zilei de 8 martie, îți doresc ca aceste zile de primăvară și răsăritul soarelui să se ducă peste zi împlinirea viselor alături de tot ceea ce poate fi mai pur, mai sincer, mai curat. Cu drag, mama. Cu drag. Aveți poate un mesaj să transmiteți mamei? M-am pierdut. Vreau să-mi mulțumesc. Și să-i spun că o iubesc foarte tare. Nici nu m-am așteptat. Cântă cucu să-mi aline sufletul,